6. Proiect de hotărâre privind sprijinul financiar acordat familiilor care au împlinit 50 de ani de căsătorie și au depus cereri până la data de 30.06.2019. Proiect 8. Proiect de hotărâre privind însușirea de către Consiliul Local al Comunei Bujor și județul Bacău a sumelor de bani alocate procurării de materiale de construcții pentru întreținerea și efectuarea reparațiilor orașelor de funcție comună. Și 9. Proiect de hotărâre privind aprobarea regulamentului privind organizarea și desfășurarea licitației publice pentru închirierea spațiilor terenului aparținând domeniului public sau privat al Comunei Bujor. Supun la vot proiect de hotărâre pentru a fi discutat în ședință. Cine este pentru? Toată lumea? Cine se abține? Nimeni? Cine e împotrivit? Din cei 15 consilieri, cred că din lumea mare, pentru 15 toți sunt, care vor să vota, să prezenți toți consilierii, sunt niciunul. Consilierii din pat. Prin prezentă majoritatea consilierilor, ședința este redată constituită și își poate începe lucrările. Supun spre aprobare procesul verbal întocmit de la ședința anterioară din data de 30.05.2019, care a fost afișată la azilul instituției. Cine este pentru? Toată lumea, în contravine, nu s-a abținut. Trecem la punctul 1 de ordine zi și anume. Proiect de hotărâre privind aprobarea contului de execuție al bugetului de venituri și cheltuieli pe secțiunea de funcționare și respectiv secțiunea de dezvoltare al Comunului Bujor la data 31.10.2018. Prezentă doamna Rusu Elena, consilier principal în cadrul compartimentului contabilitate. Aveți propuneri ceva la punctul 1? Nu, să citească domnul. Proiect de hotărâre privind aprobarea contului de execuție al bugetului de venituri și cheltuieli pe secțiunea de funcționare și respectiv dezvoltarea Comunei Bujor la 31.03.2019. Privind Comuna Bujor, supun spre analiza proiectului de hotărâre privind aprobarea execuției bugetare locale al Comunei Bujor la data 31.03.2019 pe cele două secțiuni, secțiunea de funcționare și secțiunea de dezvoltare. Având în vedere prevederile legii 50/2019 privind bugetul de stat pe anul 2019, articolul 63, alineatul 1, litera C, alineatul 4, litera B din legea administrației publice locale, numărul 215/2001. Privind administrația publică locală, reducate în modificările și completările ulterioare. Articolul 57, alineatul 1 din legea numărul 273/2006, privind finanțele publice locale reducate, modificările și completările ulterioare. Luând act de expunere de motive primarului Comunei Bujor, registrat sub numărul 2909 din 20.06.2019, referat în compartimentul financiar contabil, registrat sub numărul 2908 din 20.06.2019. În conformitate cu prevederile articolului 49, alineatul 12 și alineatul 13 din legea 273/2006 privind finanțele publice locale, cu modificările și completările ulterioare. În temeiul articolului 115, alineatul 1, litera D din legea numărul 215/2001 privind administrația publică locală, cu modificările și completările ulterioare. Propun să se aprobe execuția bugetară locală la data 31.03.2019 pentru secțiunea de dezvoltare conform anexelor la 2, care fac parte integrată în prezenta hotărâre. Se aprobă execuția bugetară locală la data 31.03.2019 pentru secțiunea de funcționare conform anexelor numărul 1B2, care face parte integrată din prezenta hotărâre. Prezenta hotărâre se comunică propun spre aprobarea. Aveți material, parcă știu. După cum știți, contul de execuție din 6 în 6 luni trebuie aprobat de către Consiliul Local. Trebuia făcut în decembrie, s-a omis și acum a introdus contul de execuție pentru 31 decembrie, care când s-a terminat, finele anului, trebuie mai... Contul de da. Înseamnă lucrurile care se vor desfășura. Nu. Care s-au desfășurat. Și care sunt acelea? Să ne răspundeți. Secțiunea de venituri, total veniturile care s-au fost, să vă spun fiecare, citesc tot asta. Nu am primit de mine nimic, nici nu am primit asta. Nu s-a primit pe anexă, dar nu... O anexă cu proiectul hotărâre. Atât și mai e ceva, dar doar pe scurt ce e cu... cu sondele, cu... Cred că s-au omis de la scanare. O, știu că au fost date vreo să se transmită. Au fost date, ca să spun, noi așa știu, eu așa că s-au transmise. Că se transmit un mail, nu se verifică. Mă iertați, acum am întrebat și așa. O să facem comisie. Ei, când? Păi ce vă dăm? Amânăm atunci. Vă citesc. Dăm
trebuie să știți tot alea ca să vă dăm total? Nu, n-am nicio vină. Atunci cine este vinovată? Cum facem? Total de când de secțiune dezvoltare. Veniți în propriu. Vă spun, citesc pe fiecare. Așa s-a făcut mereu și de aia, deci tot, las că mergi la arbitrat, nu așa la viteză. Să-mi proiecte, să-mi proiecte care s-a executat, dar nu e, de exemplu, digul ăla de la Bărnășeni. E foarte ok, protejează, dar eu n-am auzit într-o ședință discutând să pe tema asta. Cât a costat digul ăla, ce cu ăla, ce nu a făcut? Ați auzit dumneavoastră că s-a discutat de digul ăla la Bărnășeni din o ședință de când sunteți aici și participați? Nu știu. De ăla de la Himeni ați auzit de digul ăla cum s-a construit? Acum întrebam și noi așa, că în fapt divers. În ședință nu s-a discutat. Păi nu era normal ca să se informeze și noi cineva. Sau să-mi vedem nici lucrurile, nu sunt nimic, da? Nu sunt ok, e foarte bine. Dar să vedem ce bani sunt eu, tu ești. S-a făcut licitație, nu s-a făcut, cu cine și cum, nimeni nu știe. Cât l-au costat, când s-au luat. Cine-o tăia pamele? Cine-o tăia pamele? Mă trebuie și eu așa, știți cum e cu Facebook, dacă mă facem o glumă. Trebuie pentru prieteni. La fel, s-au dat bani la Elega acum, la premianți. Eu e foarte bine că s-au dat, la cei care au luat medii bune, da? Dar cu acordul cui? Cu aprobarea cui s-au dat banii? Acum nu mai aprobăm și dată. Nu mai aprobăm, băi, acum au făcut pe treabă bună că s-au dat. Bine, bine, zic, foarte bine. Eu stimulez pentru ele, toată lumea e de acord. Dar cineva vrea să-și facă imagini cu banii primăriei, nu știu dacă e bine. Și noi se interesează după 3 luni că aprobăm... Dar și aceea cum mai sunt bani, că nu... Suntem în insolvență, că primăria nu are bani. De ce? Că nu s-a venit cu proiectul. Păi da. Nu am zis neamnă. Acum stăm și jumătate de oră până tu. Da, hai să trecem la punctul 2, să trecem la celelalte puncte, însă dacă e, să ne respingem și... Păi da, nu, dar să trecem la următorul proiect, zic. Și după aia, când revenim... Lăsați-a, haideți să trecem la altul. Da, o să fac. Haideți să trecem la celălalt. Dar trecem la punctul 2, de pe unde ne ziceam. Nu, e aceeași treabă. Și rectificare de buget. Să vină și domnul primar. Haideți să trecem la alegerea președintelui de ședință, la proiectul numărul 4. Da. Cine-i proiectul de hotărâre? Acum, trecem la punctul 4. Pe asta le lăsăm. Proiectul de hotărâre privind alegerea președintelui de ședință. Doamna, nici doamna contabilă. Păi dacă nu știi doamna contabilă, cine știe atunci? Da, știi doamna contabilă. Păi ziceți-ne și nouă cât a costat din gola de la Bărnășeni. A spus că rămâne la ultimul și trecem la altul, nu? Da, da, stai. Proiect de hotărâri privind alegerea președintelui ședință pentru lunile iulie, august și septembrie 2019. Prezintă doamna secretară la Violeta Scotară. Având în vedere prevederile articolului 35, 10 din Legea Administrației Publice Locale 215, avizul favorabil primit. Avem avizele comisiilor de specialitate din cadrul Consiliului Local al Comunei Cărjol. Acum propuneți dumneavoastră un președinte de ședință, pentru că eu nu pot să propun, de următoarele 3 luni, având în vedere că au trecut 3 luni mandatul, deci asta e ultimul. Pe cine propuneți dumneavoastră? Da? Pe comandă, da? Așa, se aprobă alegerea, deci se aprobă alegerea președintelui de ședință a Consiliului Local al Comunei Cărjol pentru lunile iulie, august și septembrie în persoana domnului Comârlău Constantin, da? Sau Costel. Și cum ne-am consultat de acord? Da, da, da. Da. Deci punctul 4, statul 4 cu 15. Mergem la punctul 3. Punctul 4. Da, punctul 4. Mergem la punctul 5. Punctul 5. Da. Proiect de hotărâre privind stabilirea spațiului deosebite pentru care se acordă ajutoare de urgență din bugetul local.
Prezintă doamna Margareta Slotar. Da. Haideți să vă citesc un pic situațiile deosebite în care primarul comunei Cojor poate acorda ajutor de urgență, limita maximă fiind, deci punctele. Decesul persoanei cu handicap asimilate gradul 1 sau 2 de invaliditate, în cazul în care persoana nu este beneficiară de o altă pensie, 1000 de lei, propunerea. Probleme medicale grave la persoane adulte și minori, în cazul persoanelor care suferă de boli grave. Probleme medicale grave la persoane minore, adulte, dovedite cu acte medicale de specialitate ce necesită investigații medicale la clinici de specialitate, intervenții chirurgicale, tratament medical de specialitate, procurarea unor dispozitive medicale, achiziția unei proteze cu prescripția medicului din care se rezulte starea de urgență în situația în care familia are venituri reduse, 1000 de lei. Da? Înmormântarea cadavrului găsit, 1500 de lei. Deci, o persoană care n-a fost identificată și ca să facă documentația toate alea. Așa. Limita maximă. Limita maximă, deci, da. Da. În cazul decesului unei persoane în străinătate, pentru repatrierea cadavrului, pentru care familia trebuie să suporte costuri foarte mari, însă aceasta nu poate să își îndeplinească obligațiile legale datorită veniturilor reduse. Ajutorul se acordă susținătorilor legali sau în lipsa susținătorilor legali oricărei persoane care asigura serviciile funerare cu condiția prezentării documentelor justificative în original care să ateste cheltuieli de înmormântare. Cererea de acordare se depune la primăria Pârjol în termen de 30 de zile lucrătoare de la eliberarea certificatului de deces. Dar din ce am propus 1500 de lei. Care au murit în străinătate. Nu, au murit în străinătate. Are ușor asumat un risc când au plecat acolo. Nu câștigă niște bani, da? Sunt persoane. Păi și atunci la ce te duci? Ajutorul social nu vrei să muncești. Vorbești de o persoană care nu a fost decât până la Brașov și înapoi. Păi dacă te duci și dai cu jul la străinătate... Dacă la cazi de pischelă de sus, ești abia angajat. Ai niște... Aia sunt dureri, îți asum riscurile. Aia sunt niște bani. Acum sunt lucruri bune, dar aici sunt majoritatea în oraș, să știi când e... Sunt copii pe care părinții n-au bani, au pensii foarte mici. Nu chiar așa. Nu chiar așa. Eu așa gândesc eu. Cu venituri reduse. Se face o anchetă socială în care se văd date. Se face o anchetă socială. Se face o anchetă socială la cei care cer ajutorul ăsta pentru repatriere. Deci am avut un caz chiar săptămâna trecută. A venit cineva care a decedat în străinătate și a adus dovezi. Costurile se ridicau de repatrierea cadavrului la peste 5.000 de euro. Este foarte mult. Și ce localitate este? Cred că era din Pârjol, dacă nu mă și dacă face dovada pe baza anchetei sociale, care are venituri reduse, că dacă ăla în străinătate era director și câștiga 100.000 de euro, normal că nu o să vină la primăria comunei Pârjol să ia 1.500 de lei ajutor. Da. Și nici nu poți să-l lași acolo. Asta e treaba. Sigur că nu poți să-l lași, nu-i creștinești, nu-i ortodox. Așa. Doamna secretară, vă cred domnul Vici aici. Așa. În legătură cu ajutoarele astea care ați zis dumneavoastră. Da. Domnul Vici a fost la când a ars o casă pe Băgnășani, pe Râul Barnei. Da. S-o ajuta cu ceva la mine? Da. Ai bine. Și pe dealul are la Băgnășeni, un băiat de la Olar, un băiat tânăr cu 2-3 copii care au rămas în urma lui, era la ajutor social. Doi copii. Așa. Am înțeles că a făcut o cerere la primărie pentru un ajutor. Li s-o dat ceva? Săptămâna trecută, nu știu, cu politica banii Nicolae Bani. Domnul care a adus chestia atunci și care a încercat să ajute,
ea s-a promis că o să primească o sumă de bani de la primărie, de la primărie atunci. Acum... Era aprobată. Era aprobat. 5.300 de lei. Da. 5.300, domnul era atunci în funcție. Noi nu putem acum, i s-a promis, degeaba promite, păi, dacă noi nu se face proiecte, introducem în Consiliul Local, păi, se aprobă pe baza... Păi a fost aprobată, a fost aprobată, spune domnul. Era atunci primar. Unde a fost? A este o hotărâre? De cine a fost? Păi și de cine ați făcut un proiect să introduceți? Rămas în evidență, contabilitate. Bine, nu vrea să suntem așa ca fapt divers, da. Domnule, dacă nu avem o hotărâre care trebuie dus în, pus în aplicare de către compartimentul respectiv. Sigur. În hotărâre scrie că se acordă 5.200 de lei persoanei, da, numele, da, și prenumele. Păi compartimentul contabilitate trebuie să achite, dar eu nu am făcut așa ceva. E un problemă vechi. Și s-a discutat în 2016 și s-a aprobat. Dar stați un pic că facultatea... Dar s-a aprobat în Consiliul Local, în Consiliul din mandatul trecut s-a aprobat pentru ajutorul la casa aia, pentru chestia că plătește primărie. Dar s-a aprobat verbal. Adică este un document? Păi nu sunt probleme. Ce s-a aprobat? Un document ceva odată ce a fost trecut discuții. Factura a ajuns în primărie după ce după alegeri și nu a mai fost luat în calcul eligibil. Da, am întrebat și de la mai este costul, este viața, domnul Catrini de la voturi. Nu și-a primit. Nu și-a primit. Se poate reveni? Da, sigur că da. Dacă nu și-a primit bănuții, să vină să facă o solicitare, avem cerere aici. Am văzut că am văzut cum părinții să achiziționeze și materiale. Data viitoare trebuie băgată. Deci dacă într-adevăr nu ai reveni, da, da, se poate reveni. Eu am rezolvat problema asta și mi s-a spus că au fost alte împrejurări și am tăcut, n-am mai zis nimic. Dacă se vine și completează într-adevăr o cerere și adecvat și a ajutat, și introducem în Consiliul. Da, dar vedeți că aici e altă sumă, 5.200 de lei. Noi avem hotărâre aici pentru incendii și cazuri 1.500 de lei. Deci nu prea avem noi... E fac semnul cu soare, de rog aici. Dar avem pentru incendii, este limitul 2.500 de lei. Dar domnii din CNCD, eu vorbesc de altă sumă care a fost aprobată. În mandatul anterior, s-a votat, în mandatul anterior s-a votat suma de 5.000 de lei pentru persoanele care au probleme de la incendii. Sunt instrate de la incendii. S-a votat verbal. Nu, nu e adevărat. Domnul secretar, ministrul a notat în procesul. Da, o să discutăm ședința următoare, vedem altă și ce să mai mulți fani și vedem și ce vor. Nu are materiale și da. Deci 5. Înregistrarea tardivă a nașterii și punerea în legalitate pe linie de evidență a populației în stare civilă. 500 de lei, da? La cine? La ăștia? Deci cineva oferă o... Eu mai am patru ani. Persoane, deci femeie. Deci tardivă a nașterii înseamnă că sunt oameni care la momentul nașterii nu au avut posibilități materiale să-și facă certificat de naștere. Sunt situații de genul ăsta și trebuie făcut o acțiune în instanță care se numește registrarea tardivă a nașterii, să faci o acțiune și să dă certificatul din naștere retroactiv. Și de multe ori cazurile astea sunt foarte rare, dar e vorba de oameni care chiar nu au bani și ei trebuie să poată să facă o cerere, să primească sprijinul ăsta, pentru că legea ne obligă ca fiecare cetățean să aibă acte de stare civilă și certificat de naștere. Și în cazul decesului unui membru al familiei care beneficiază de ajutor social, și are o situație materială precară. Ajutorul se acordă în cazul decesului persoanelor fără venit sau fără locuință sau fără aparținător legal, în cazul decesului unei persoane singure sau unei persoane dintr-o familie ale cărei venituri pe membru de familie sunt sub limita nivelului venitului minim garantat pentru o singură persoană, când persoana nu a avut asigurate contribuțiile la fondul asigurărilor sociale de sănătate. Deci 1.000 de lei pentru beneficiari de ajutor social. Exact. Da? Persoane reintegrate în societate, persoane care provin din centre de plasament sau reeducare. 1.000 de lei. Alte cazuri ce pot apărea ca urmare unor evenimente fortuite sau de forță majoră. Și aici sunt. Da, ajutorul se acordă în cazul calamității în natură, cu tremere, incendii, alunecări de teren, precum și accidente rutiere, aeriene și... Da, să știți că este cu inundațiile,
Da, dar este lege care este lege trebuie să-ți faci asiguri locuința pentru inundații. Ele trebuie trecute din punctul meu de vedere ca situații de urgență, pentru că așa mâine pe mine o să ne trezim la bugetul local la primărie, fiecare e cu inundație, știi cum e. O plouat un pic, face două pozi, uite ce apă era, dăm cerere. Deci de asta am zis că trebuie un pic, adică incendiu, cu tremur, niște cazuri care... Să mai e făcut la noi tremur de astea. Sigur, dar trebuie să fim cât de cât repede. Fost inundații și tase rupte și le-au dat ajutoare la cei de pe deal. Care nu avea nicio treabă. Ajutoarele de la primărie cu sata. Ajutoarele s-au dat de la adică de ceare. Poate da ceare. Și plus că, asigur, plus că este legea în vigoare a asigurărilor, care este obligatorie. Da? Știți că este obligatorie. Prima, poate, obligatorie, locuință, da. Între inundații, cu tremure și alunecări de teren. Deci prima dată când vine e ca și cum. Ar trebui să dai amendă când ai prima dată asigurare. Da. Și pe urmă îți dăm și ajutor. Adică da, e da, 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 care am citit ADN-ul. Dar câte persoane sunt? Asta vreau să vedeți. Aveți cumva o idee în ce postură stă pe raza comunei? Cu ce? Pe persoane pentru ce? La legea 416? Astea sunt... De acum ce apare de la data de astăzi, ce mai apare? Deci asta nu înseamnă că fiecare va primi suma asta de bani. Fără tot și da. Pe dumneavoastră vă interesează o situație legată de beneficiari de o statistică. Da, păi asta poate fi opțiune. Deci la compartimentul de specialitate o să notăm aici o situație a beneficiari. O să lăsăm la diverse și o să o trecem pentru beneficiari de MG și ce ați mai solicitat? Chiar doamna secretară, pe rapoarte, pe raportul de avizare, să treceți și diverse, că mai sunt alte lucruri care da. Nu sunt sunt cadrează. Sunt diverse. Pe locare, pe locare diverse. Am înțeles, dar nu pe rapoarte de avizare sunt bine, dar când, da, dar am exprimat greșit ce spus. Deci VMG, persoane cu handicap, ce ați mai solicitat? Handicap, care zis? Păi, n-am dat mai problemă. Asta nu putem să știm. Nu știm. Noi vorbim la cei care o să da, deci, o statistică privind, de exemplu, handicapul, bătrân, venitul minim, sub venitul minim, pensionarii mărești. Cât de cât așa? Da, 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 se poate. Deci, orientativ. Cei care s-au adresat și au dosare în plată de VMG se poate vedea fără probleme. Persoanele cu handicap la fel care sunt, dar astea sunt doar cazurile care ne-au fost nou aduse în atenție și care au solicitat drepturi din cadrul primăriei sau a DGSBC-ului Bacău, că dacă unul ține certificatul de handicap acasă și unul aduce la primărie, nu are cum să știe primăria de el, nici dacă... Da, sigur, da, deci trecem aici, domnul Horoncea. Alexandrescu, da, da, da. Așa, deci se aprobă metodologia de acordare a ajutoarelor de urgență conform anexei numărul 2. Anexa numărul 2 prevede cerere, mod de cerere și documentație care trebuie să o depună pentru a beneficia de, deci factură în caz de deces sau orice... Anchetă, da? Da, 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 pe baza anchetă. Așa, compartimentul asistenței sociale va lua toate măsurile necesare în vederea reducerii la îndeplinirea prezentei hotărâri. Supuneți de aprobare. Dacă sunteți de acord cu sumele... Da. Spun-o spre la vot, punctul 5 de pe ordine zi. Sunteți de acord cu toată lumea de acord. 15, 15, 15. Deci la punctul 6, da? Da, punctul 6, fiind revocare. Da? Proiect de hotărâre privind revocarea hotărârilor Consiliului Local al Comunei Cotroc, numărul 37 din 2019, privind închirierea prin licitație publică. Sunt două hotărâri. Hotărârea 37, prin care am făcut documentația de închiriere cu plic închis pentru grajd de 220 metri pătrați și închirierea către sonde, către mazarine la suprafețele respective.
Deci pentru asta trebuie să le revocăm, că au intrat în la control, la instituția prefectului și am primit niște precizări prin care ni s-a spus să le revocăm pe astea. Facem un singur regulament, că am făcut două regulamente separate atunci. Au făcut la fiecare închiriere un regulament și au zis, doamne, faceți un regulament pentru orice închiriere, spațiu public sau privat, cu un model de caiet de sarcini, cu un model de cerere, cu un model de exact toată documentația, cum se, toată procedura de licitație, cum trebuie să se facă, care îl avem deja la punctul 9, am făcut și regulamentul și pe astea două trebuie să le revocăm. Plus că asta, deci închirierea cu spațiul către Mazarine cu sondele, trebuie să avem și avizul de la, de la Direcția Agricolă, pentru că este pășune. Și nu putem, trebuie să scoatem provizor, deci temporar trebuie să scoatem din suprafața respectivă de la categoria de pășune, pe o perioadă de cât se solicită închirierea. Da, și pe urmă trebuie să și reintroducem. Da, și probabil da. O să mai fină un HCR prin care ei o să ne ceară acordul. Da. Și o să discutăm din nou la momentul ăla, că ei trebuie să obțină o serie de avizii, o serie de, de aprobări, trebuie să facă, da, să ne ceară certificat de urbanism, trebuie să facă studiu pedologic la sol, o grămadă de documentații. Da, și aia trebuie să ne o prezinte, noi să le dăm primul rând acord. Trebuie să vedești că este pământul tău. Da, sigur, sigur, sigur. De, deci pe astea le revocăm. Avem regulament în spate și orice solicitare de azi înainte pentru închiriere trebuie să venim în Consiliul Local și dumneavoastră trebuie să aprobați... Da. Deci se va aproba închirierea și se va face conformitatea cu grajdul. Cu grajdul nu au mai venit domnii, nu? Ce mai știți? Nu. A fost o solicitare, s-au retras. Ar putea să văd că inclusă și... Da, da, într-adevăr. Era bun dacă ar fi venit. Dacă mai stăteam, nu puteam să mai... N-am mai solicitat, l-am sunat, n-am vrut să mai, n-am mai răspuns. Când omul a mai sunat odată, a zis că va veni și va vedea. Adică a rămas așa, dar ce facem ca să fie pentru închiriere, dacă vine altcineva ca solicitare, noi să avem un regulament aprobat și nu mai dăm deci drumul la... Deci noi o avea la punctul nou un regulament cadru prin care am aprobat toată procedura tip pentru standard, cum trebuie făcut, pentru închiriere oricare. Foarte, și în clipa foarte, când cineva va veni și va spune, mă interesează să închiriez o pășune, un graj din ăsta, noi vom spune, pe baza cererii lui, aprobăm în Consiliul Local suprafața, după care se pleacă la licitație. Câștigă licitația, se încheie contractul de închiriere și de acolo avizări și ce mai este de făcut mai departe. Adică cam așa e la nivel, la nivel procedural. Pentru că era de asta revocăm, pentru că nu puteai să mai pentru fiecare închiriere câte o licitație, câte o... Câte un regulament. Parte, câte un regulament. Da. E foarte bine așa, să fie pentru toată aceeași chestie. Da. Păi chiar va intra, chiar va intra acum în vigoare și codul administrativ care legea a fost votat toată lumea, prin OUG și acolo se stabilește clar cum să fac, care sunt modul în care poți să dai bunul din proprietatea publică, privată, deci dispar mai multe legi, va fi un singur cod, lucrurile vor fi mult, mult mai clare și mai ușor de, de gestionat. Mai simple. Da, mai simple, spunem noi, și mai corecte. Da, păi la momentul actual numai legile, sunt 18 legi ale Consiliului Local, ale administrației publice, ale, deci 18, fiecare cu câte 50-60 de articole, nici nu știi de unde să pleci și unde să încep. Da, deci supunem spre aprobare. Supunem la vot punctul 6, ține punctul 6 cu revocare. Da. Toată lumea. Punctul 6. Proiect de hotărâre privind sprijinul financiar acordat familiilor care au împlinit 50 de ani de căsătorie și au făcut cerere până la data de 30.06.2019. Da, avem un număr de 14. Și câte de familie? 200 de lei până la ora actuală. 25 am, deci avem 25 de familii începând din data de până pe 30 iunie. Pe, începând de pe 1 ianuarie 2018 la data asta. 200 de lei. Și pe viitor. Peste 4 ani. Nu, deci asta de asta am făcut. Trebuie să aprobăm sumele astea. Să-i dați numai bărbatului cu o suferită pe Facebook. Da. Da. Mai am și eu căsătorie. Eu aș fi, aș veni cu o propunere. Foarte puțin ajung și la 25. Da? Da. Propunem și o nu, începând până la data...
de 30 iunie, suma asta va fi de 200 de lei. Începând de astăzi, primim cererile și o să le introducem în Consiliul Local cu o propunere de 500 de lei, dacă sunteți de acord pentru familiile care de urmează. Care ajută. Da. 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 A fost 200. Deci acolo financiar, în suma de 200 de lei, familiilor care au împlinit 50 de ani de căsătorie și au depus cerere până la data de 30 iunie 2019, conform anexei ce face parte integrantă din prezenta hotărâre. Domiciliază pe raza Comunei Pârjor și a localităților aparținătoare și nu au mai beneficiat de acest sprijin. Deci reprezentanții familiilor menționate vor depune la registratură cererea de acordare, certificatul de căsătorie și buletinele la ambii soți. Supunem la vot dacă sunteți de acord. De acord toată lumea, da? Da. Bun. Trece la punctul de ordine de zi. Proiectul de privind în susținere de către Consiliul Local al Comunei Pârjor și de Bacău a sumelor de bani alocate procurări de materiale de construcție pentru întreținerea și efectuarea reparațiilor lăcașelor de cult din comună. Prezintă doamna Rusuia. Da, ce s-au acordat la biserici valori care vă trec direct la subiect sau vă spun exact cu fiecare? Acordată în funcție de cer de care au fost aduse de biserici, suma la Biserica Catolică Ștefan cel Mare Cristiana, 14.675,93 pentru reparația capelei. Biserica Păgânășeni pentru reparația de întreținere, 11.015,80 de lei. Biserica Ortodoxă Pârjol, 7.000. Biserica Romană Catolică Tărâța, 1.359. Lemne de foc pentru toate 10 biserici, în sumă de 13.000 de lei. Cât e 15 metri stea la fiecare. Asta e valoarea care a fost. Valoarea totală este de Propunem să le aprobare. De poate, doamne, doamne, dacă nu mă aprobăm. Bine, gândește să știu. Supunem la vot un proiect de zi. Cine-i de-apoi? Trecem la punctul nou, ultimul punct. Proiect de hotărâre privind aprobarea regulamentului privind organizarea și desfășurarea licitației publice pentru închirierea spațiilor terenurilor aparținând domeniului public sau privat al Comunei Pârjor. Prezentă doamna Margareta Scurtaru. Nu, asta e un regulament. Acum avem regulamentul, proiect de hotărâre cu regulament privind organizarea și desfășurarea licitației publice pentru închirierea spațiilor, terenurilor aparținând domeniului public sau privat al Comunei Pârjor, conform anexei 1, care face parte integrantă. Anexa 1 cuprinde, odată, avem exact toată procedura. Aici o să încărcăm și pe asta să aveți. Deci nu s-au pus astea pe site, am înțeles, nu? Da, nu, s-au omis, dar nu se va mai omite de acum încolo. Vă fi pus tot materialul de ședințe și va fi trimis la fiecare, la fiecare în parte. Probabil am omis, da, de acum exact toată procedura. Deci documentele care trebuie să le depună, data și ora, cum se va publica într-un ziar local, elaborarea și prezentarea și sigilarea ofertelor, desfășurarea procedurii de licitație publică, rezultatul licitației, condiții de închiriere, dispoziții finale. Avem un contract cadru. E anex așa. Sigur, da, da, sigur. Model ca e de sarcini, model ca e de sarcini. Sigur că așa. Da, da, da. Așa, mai avem aici formular numărul 1, cerere, tip de participare la licitație. Avem comisia de licitație, din care fac parte
doi consilieri, eu și doamna Bocancea Viorica cu jucătorul Dimitrie Lucian, mai sunt membri supleanți domnul Gogoncea Sorin și Hagiman Gheorghe, au Nicioaie Sorin Nicolae, Nechita Vlad, Dânsu și Comorlău Doinița. Cer tip de participare la licitații, declarație privind eligibilitatea, dacă este eligibil sau nu de a participa la ofertă, dacă are taxele plătite, formulare de ofertă alternativă și cam atât. Deci asta este toată procedura, care o să o punem într-adevăr conform legii 200... Care lege? 205. 215, asta e legea funcțională, și 213. Bunurile da, proprietate publică exact. Și privată. Dar astea vor fi, așa cum am precizat, acestea vor fi abrogate în curând, prin nouul cod administrativ. Da, care da. Nou, cine pentru? O să mai revenim cu un alt regulat. Dar cu toată lumea. Da, 15. Da. Și trecem, și trecem la punctul 1. Da. Revenim la punctul 1. Revenim la punctul 1. Da. Dați, domnul Irinel, ne-a spus ce e vorba. Domnul... Deși dar o să aș vrea, dar... Domnul Alexandre, știu dacă vrea să citească. Am pus preaprobare, cum le scanăm și le punem imediat. Bugetul pentru cheltuieli pe anul 2019, pe 6 luni, și pe 2018, care noastră ați votat bugetul local. 2018? Da, 2018 și am și 2018, la 6 luni, ăsta a fost următoarele 6 luni, 2018. Ați votat anul trecut, domnul noi de la achiziție vă poate explica ceea ce doriți despre fiecare proiect în parte, cereți dumneavoastră să vă spun exact despre cât costă, ce ați dorit, digul, ce ați da. Asta și vă spun. Digul de la ce ați de la Bălășeni. Dar este o lucrare foarte bună și de interes și protejează acolo localnicii. Dar nu s-a discutat nicio ședință, domnul. Avem... Și mai trei făcut din timpul de următoare cu să fie chiar. Da, da, da. S-a propus când era Marcel, el discutat de digul ăsta la Bălășeni. Digul ăsta care e aici, nu a fost. De aici, de la Bălășeni. Nu a fost, dacă nu se făcea. Nu, doamne, e foarte bine. E foarte bine, dar așa s-a făcut. Dar nu ne înțelegeți greșit. S-a obligat la ceva de tine, dar nu ne-am cer o minic altceva. Am zis că e foarte bine, e un lucru foarte bun pentru comună, pentru comunitatea. Știi cum să spui? E foarte bine, dar de ce l-ai făcut? Nu e adevărat, nu e adevărat, nu interpretați așa. Nu așa interpretează la tine și mă dacă vorbim. Asta e altă treabă. Dar în prima vă contrazic, care este menirea consilierilor? Când facem o hotărâre de consiliu, să luăm împreună hotărârea. Păi da, da, domnule, niciun foarte bine, deci jos părerea că ați făcut. Nimeni nu vă contrazice, nimeni nu vă... Păi jos părerea, dar de ce l-ați făcut? Nu, dar nu e așa. Haideți să postăm banii cheltuiți, dar să știți... Hai să vedeți noi cât a costat digul ăla. Nu, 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 asta era ideea. Să vedem digul de la Hemie. Sigur. Și ăla cât a costat. Sunt lucruri care nu s-au discutat. Dar stați un pic, n-a fost prins în hotărârea de achiziții. Când am făcut noi anul ăsta, am făcut... Dacă s-au aprobat că cum a fost ăsta, nu e nimic. Scris, este unde să fie o transparență? Că s-a discutat la diverse, domnul Comorlău la discuția la diverse, care a solicitat la Păgâneșeni. Unde? S-a discutat la diverse, dar nu a fost un proiect de hotărâre de Consiliu. Deci suntem atâția care am fost și m-au trecut și m-au atâția. Nu a fost... Dar să știți că nu trebuie proiect de hotărâre pentru lucrare. Pentru că sunt lucrări până la o sumă de bani. Deci dacă dumneavoastră când aprobați proiectul de hotărâre cu de un an de zile, exact toate lucrurile se vor întâmpla. Nu avem nimic împotrivă, dar după fiecare lucrare, s-a construit, s-a făcut, am început lucrarea acolo, costă atât, dar nu e normal să sunt anumite lucruri care și pe noi oamenii ne întreabă la ajutor. Bă, cât o costă? Cât o costă atât? Nu știu. Nu știu că la ședința următoare, domnul Guzman, o să pregătim un proiect de hotărâre prin care să aducă la cunoștință exact sumele și la lucrurile care s-au făcut până la data de linie 6 luni. Nu, la diverse, poate. Da, la prezentare, o expunere de motive. Tot suntem la capitolul ăsta, vreau am ceva de precizat. A venit societatea care a construit, a lucrat la drumul de la Bănășeni și a ridicat tuburile. Oamenii sunt foarte revoltați, oamenii spun că au fost plătiți. Au ridicat tuburile? Da. Păi s-a luat, mă. Păi da, transversările s-au făcut.
O singură traversare tot drumul ăla, domnul Cristian? Asta este, asta este în proiect. Dacă se întâmplă și vine apa și se îngheață și se întâmplă un accident, atunci o să... O să magazinul din barul acolo nu s-a pus. Și mai am și ce? Omul o să facă reclamații, că n-au fost traversări făcute și apa au curs pe drum și au înghețat și... Și tot în zona aia. Așa și acolo la școală, spurgerea școală. Mergem la ăla care a făcut proiectul. Nu mergem la ăla care a făcut proiectul. Mergem la cel care l-a modificat, domnul primar. Care l-a modificat? Da. Și l-a modificat. A doua. Privind exploatarea balastului după raza comunii Cojor. Au venit de la Solon, s-a rus transul, mașinile și-au balastat de la Bănjașe. Am auzit și eu astăzi asta. Ce nu mi-ați adus la cunoștință? Eu am adus la cunoștință ieri când mă suna și pe mine. Toată săptămâna asta am fost plecat. Tu când te făceai pe partea aia altă, eram la București. Păi ăsta e aprobat. 18-a 4-a. V-ați asumat? Domnul Volne, cine asta ați aprobat? 18-a 4-a. Nu, dar la haideți, n-am fost eu, am fost toți. Da, fără azi de-a nu tot există, sunt pe site-uri, sunt afișate. Da, de la Consiliul Județean, avizate de Consiliul Județean, asta nu-s venit, e o bărere. Nu, e făcut în mai. Deci a fost 2019, mă, a fost în aprilie. Și dacă vedeam, și dacă era putem pe ordine de zi. În 18 aprilie, cum credeți dumneavoastră că dau un număr de hotărâri fără să fie ședință? Este 18.04, da. Deci, da, dar au fost foarte de la voastră. Eu stai puțin ca eu prezența acolo, uite ce am fost prezent. Deci eu scot materie pe e-mail și dar nu, dar am zis cu la tema asta. Totuși, s-a discutat. Ați auzit pe cine am aprobat mai eu? Dacă se poate, nu mai vom vota. Nu, 15 mai vot și dumneavoastră să fie președinte. Nu, dumneavoastră să fie președinte. Deci, eu am avut toată documentația, am avut doar o parte. Da, mulțumesc. Ce la? Pentru ședința care vine, faceți un... Da, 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 da. Adică pentru ce se întâmplă? Acum nici nu vrea, i-a aprobat cu 15 voturi, eu n-am tot dat. Adică cum a aprobat cu 15 voturi? Acum, dar ne contrazicem așa, nu, eu vreau să fac o anchetă pe tema asta. Ați votat, domnul Hrâncean, ați votat. Eu nu știu, Dar nu lăsați, doamna secretar, lăsăm pe săptămâni pe luni, data viitoare. Așa, așa. Am aprobat cu 15 voturi, și Dumnezeu. Eu nu sunt nebun. Deci, probabil nu așa s-a votat cu 15 voturi. Dacă nu s-a disputat, cum s-a votat? Noi s-a disputat, a fost în ședință. A fost în ședință și a prezentat el. Și toată lumea a spus că e bine că se face. Deci se aprobă finanțarea lucrării de construire a unei ședințe. Asta nu putem să spunem la orice. Dacă eu am prezentat... Un convocator din ședința de 18, dacă vă trebuie pe ordinea de zi? Poftim? Un convocator din ședința de 18. Du-te Marta și du-te Margareta. Hai, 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 nu, hai, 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 am prezentat și Digul era absolut necesar. Nu știu, nu mă întreba, nu știu nimic. Eu v-am comunicat, ieri m-a sunat pe mine, l-a sunat pe domnul Vici și am spus că ăștia de la Solonțul care încărcau, a spus că știi primăria, le-au făcut pozii, a acoperit zona unde, de unde au luat și au plecat. Deci dacă știi primăria, de ce au fugit? Oamenii sunt revoltați pentru că au plătit 1,5 milioane ca să le se pună niște cupii de balastru în fața pasului. Tatălui, dacă a venit cineva și-l prins, vă-l vedeți, gata, știi primărie. Dați telefonul aici direct. Uite! Ai sunat? De ce l-ai sunat la primăr? Și o mașină de balastru l-au și au plecat. Da, a fost la și o mașină de balastru. Odată și după aceea au mai venit odată. Tot că știi primărie. Nu, hai să vă citesc ce scrie aici.
Proiect de lege privind aprobarea indicatorilor tehnico-economici, actualizarea cu încheierea contractelor de achiziție și asigurarea cofinanțării de la buget, bugetul local pentru obiectivele de investiții, modernizare drum comunal DC-183 pe jur Bărnășeni, lungime 4270, origine 56, limita comuna Solonț. Proiectul de privind aprobarea regulamentului local de desfășurare activităților de publicitate, reclamă, afișaj pe comuna Cujor. Proiect de hotărâre privind aprobarea implementării dezvoltării sistemului de control intern managerial la nivelul comunei Pârjor. Proiect de hotărâre privind aprobarea scoaterii din funcțiune a Duster numărul 472 UAT. Proiect de hotărâre privind achiziționarea unui autoturism din nou din bugetul local al comunei Pârjor pe anul 2019. Și proiect de hotărâre aprobarea bugetului local pe 2019 de astea. 6 proiecte de fost. Mă gândesc să nu fie prins în proiectul ăla, cu drumul, cu alte chestii, dar... Deci scrie... E altă mișcare acolo, așa. Nu e... N-a parțit de drum. Nu. Dic, ce l-ai făcut de altă firmă, nu s-a primat. Vedeți că am primit un mail pentru luna... Dar noi n-am știut de el. Am văzut, e o treabă extraordinar de bună. Mai din continuată și mai rupt apa și luat părți. Dar nu știu. Ar trebui și aici, unde e până la aia moara, nu știu unde e... Ce are la Pericol? Nu știu cum se cheamă, nu știu. Acolo, strada Moria, acolo în drept, acolo a fost. Nu știu unde a făcut asta. Nu, tot așa. Vedeți că prin luna aprilie am avut un mail primit cu ordinea de zi, iar ulterior, la două zile, am mai primit încă un mail cu o suplimentare a ședinței de pe ordinea de zi. Am avut două mail-uri primite în luna aprilie. Și din al doilea mail scrie ceva de zi? Da, nu mi se descrie. L-am ținut, l-am... Dacă mai vezi ceva de exemplu și trebuie imediat a doua zi și la suplimentare. Uitați, uitați ce mi-apare, mie era al doilea mail. Totuși, fiind discuția cu drumul, păi, da, domnii ăștia vin să mai termine lucrarea la Bărnășeni sau... Păi, lucrarea vor duc. Lucrarea vor, dar au venit, au luat tuburile, dar n-au venit cu un sandwich, cu ceva. Șanțurile alea, 2 ani din zi... Cu somnii dunoase în față, uiților, ca să poată... Păi, noi am dat termen de execuții, am dat ordine de începerea lucrării, așteptăm. Îi executăm, dacă nu îi reziliem, aducem alții până terminăm. Să vorbești așa că și când domnul a intrat în faliment. Am nu știu că de adevărat sau de fals. Acum știi că dacă spui cineva sau unde din acolo și din neagră să... A spus că nu e oficial. Ce deci am auzit? Că oamenii, că domnul a fi intrat în... Ia să crezi. Am spără că nu trebuie să ies apă. Pentru că ești tot mărești, mă ești cum. Nu ca facem noi. Asta e proiectul de cultură. Asta e proiectul de cultură. Asta e proiectul de cultură. S-a înțeles betonat, dar fără spurge ca și să capă. Am și eu aici. Ia. Și pe data de... Ne bun, e tocmai la... Ce știi mai bine? Ce știi mai bine? S-a mai adăugat pe ordinea de zi un nou proiect de hotărâre, punctul 7. Cred că a fost băgat în curs după ce... Era ceva cu urgența să nu mai așteptăm. Punctul din ideea. S-a băgat cu punctul. Sigur. Aici am aprobat și am dat. Asta e. Asta e. Dar e punctul 8, cred, aici, în Bărnășeni. Zi, dar eu nu am băgat aici. Nu e niciun fel de problemă. 7. Nu, am văzut 8 aici. Am fost 6 puncte și face a văzut 2. Deci, pe urmă, am mai pus încă un punct pe care dumneavoastră ați aprobat. Asta nu, domnule, dacă s-o băgat, s-o băgat, dar pe noi ne interesa cât au costat toate lucrurile. O să facem la următoarea, o să facem toată. 1900 de... Aseamnă că punctul are 1900 de lei. 190, 1 miliard. 190 de mii. De lor. Astea sunt ale dumneavoastră. Da, ar fi las, că le-am pus. Nu-i problemă. Iar că și e-mail-ul este deschis, dacă vreți... La doilea, dacă vă uitați, nu s-a deschis. Nu e deschis, pentru că nu e ori... Da, acum n-am... Deci, e să lăsăm la primul, să punem la punct, suntem de acord cu punctul 1. Dar cu tot, băi, nu. Nu am aici. Ce a fost? Nu am aici. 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 Nu
execuția bugetară la 31 decembrie, punctul 2, execuția bugetară la 31 martie, cum scrie acolo? 31 martie, 31 la 12, 31 martie, 31 martie, revenirea contabilitate și aprobarea. Da. Punctul 3. Rectificarea bugetului. Rectificarea bugetului. Da. Punctul 3. Eu le vom mai da. O să încarce pe site-ul toate. Dar oricum, de asta zic, e foarte important să prezinte domnul primarul situații, pentru că bugetele de obicei sunt niște cifre pe care dacă te uiți, eu vă zic sincer, de ani de zile, lucrurile așa la administrație și privat, dacă mă uit pe un buget, nu înțeleg nimica. Dacă nu vine unul să-mi spune, domnule, lucrarea X a costat atât. Podul de acolo a fost dat. Uite, nu se face față. Da, un pic. Aici nu prea înțelegi mare. Uite, ca idee. Uite, aici zice. Autorități în servicii culturale, locuințe, dezvoltarea sistemului. Adică... Păi da, dar pe proiecte trebuie văzut exact ce vă interesează dintre el. Că... Cine interesează? Ce aprobăm, domnul? Da, da. Domnul președinte, nu s-a votat punctul 3. Poftiți? Punctul 3. Deci punctul 1 și 2 s-a votat? Nu, vreau la punctul 1, vreau numărul de vot. Numărat de vot și apă direct. Hai să vedem. Punctul 1. Vă rog frumos să fiți atenți un pic și spuneți-vă că cine este împotrivă să spună, cine se abține să spună și cine aprobă. Deci să ridice mâna. Cine este abține să spună, eu mă abțin. Deci de acord, punctul 2. Punctul 3 cu rectificat de buget. Sunteți de acord, da? Nu. Punctul 1. Vă rog frumos, câte voturi avem? Dar am supărat vot punctul 1. Hai, domnule, să vă luăm încă o dată. Hai, să vă luăm punctul 1. Un votăr, hai la urmă. Câte sunt? 15. Se abține cineva? Nu. Punctul 2. Execuția contului... Și la punctul 3, că nu l-am discutat. Rectificat de buget. Stați un pic. Punctul 3 este rectificarea bugetului. Acum ai altă treabă. Citiți rectificare. Rectificare de buget. Cumva asta, o tărâne. Se aprobă rectificarea de buget. Codul 4240 de finanțare a unor cheltuieli cu capital a unităților de învățământ preuniversitar se majorează cu suma de 284.000 lei. Cod indicator 3302026, venituri de... Vă citesc la capăt? Buget local de cheltuieli. Vă dau până la cap, vă spun. 37, cod indicator 37030, versăminte din secțiunea de funcționare pentru finanțare secțiunii de dezvoltare a bugetului local, cu estimări majorează cu suma de minus 27,50 lei. Cod 370400, versăminte din secțiunea de funcționare se majorează cu suma 27,50 lei. Cod indicator 65040, învățământ secțiunii. Ce se mai fac și o propunere. Toată documentația asta care noi citiți dumneavoastră, trimiteți-o nouă pe mail. O să fie. O avem și ca să nu mai stăm să fiecare, domnule, ce te interesează? Asta. Discutăm, votăm și terminăm ușor. Sau când veniți aici în ședință, faceți un extras acolo, în termen popular. Domnule, Digu de la Făgnășeni am dat 1570 de lei. Nu vii să spune codul 547 din proprietarul de la porci de acasă, dar știi treabă. Dar nu se merite. Dar nu s-au citit secțiune. Nu, faci un extras acolo. Da, o să vă spune. Supunem rog punctul 3. Domnul... Sunteți de acord? Da, domnul. Da, domnul președinte.
Să solicităm... Să feșteresc chiar după ședința.